arată fetele noastre. Așa-i. Sună. Punem paieșoare, iaca punem. Punem paieșoarele. Care arătau activandul 5 și tineretul. Acolo mai avem o leacă de un murcean cofătat și una e alături. Așa-i. Una cofătat, una sunt fete. Nu a rămas mult. Și că dam de grabă să pornim cu Ieslanti. Cu fătări la Ieslanti. Așa este pleacă. O 10 zile. Hai să punem colțul ăsta pe care. Punem păieșoarele. Dacă odată la 2 săptămâni, dar e uscat. Uscățel. Punem ploaie. Stau ploaie, ușor, cald. Toate cald, cum trebuie. Mai avem o lecțică și să pornesc fătările. Dacă pornesc fătările, înseamnă că care și vă doritori de iezi mici, cred că și o 2 săptămâni, cam așa. Dar nici 2 săptămâni, o săptămână, nu 2 săptămâni mai mult încep. Cam să începem să avem. Iată, am ies afară. Are și. El mănâncă când. Are o săptămână că el mănâncă. E Lucian. Anul ăsta cu Nelly cam probleme, toate cu țachii. Cred cu țachii și mai mică, mai mult țachii. Așa-i. Avem. Am așa că se dă și aici. Paiele și все. Vitali, punem colțul la unde stau ele. Dar punem mâia că stau iezi acolo. Lasă că doar tărdești doar. Dă-le pe dânsele de acolo. Pune iedză și e pe uscat. Așa că așa-i. Așteptăm și noi de grabă. Grabă, de grabă, de grabă. Poate formă. Punem ușor, mai iau. Așa e tineretul. Asta mată. E mată. Rămân la câteva mărțeni și gata. Bun, dacă ceva vă mai fac, vă puneți like, scrieți comentarii, v-a plăcut. Am muncit-o de ani, 10 ani. Avem 10 ani de selecție. Avem obține de la o capră de aici la Moldova, în jur de la 800 până la 1 tonne de lapte, cam așa scoatem. E un lucru extraordinar.